Salutare și da, cu un nou episod. Cum v-am promis că data trecută, adică cum o să vă promit, vreau să vă anunț că vreau să fac acum alt episod, vreau să fac două pentru că mâine n-am timp, nici poi mâine, deci da. O să trebuie să facem cu Garena Free Fire cu prietenul acum, da. Hai că o să încerc să-l sun, sper să fie activ. Dacă nu e activ, bă, nu Dragoș, nu, că e într-adevăr asta. Da, ignora asta și ce vedeai. Mă sună? Da, nu răspunde, bă. Stai să nu blochez telefonul, că am pus să arăt așa. Bă, ești bu. Stai, asta trebuie să o păstrez între noi doi. Da, o să opresc puțin. Ok, am revenit, nu trebuie să vă uitați ce am trimis acolo. Mi-a standat și niște povestești, dar nu poate acum să vorbească. Da, mă spune să am pe seara la prieteni. Videoclipul cu seara să fie, cred că... Habar n-am. Chiar nu știu. Da. Băi, am o idee, boys. Cine vrea să ne uităm la Încearcă să nu râzi, hai să facem o serie cu așa ceva. Sper să nu se audă tare, o să spuneți voi în comentarii dacă se audă tare, că eu o să reacționez la videoclipurile mele. Doar că se încarcă, deci ăsta o să fie un videoclip de vreo 24 de minute de aici. Ok, o să scriem videoclipuri amuzante. Dumnezeu! Hai să uităm la asta, prea scurt. Ceva de 24 de minute, n-are, mă? De 26. Asta vreau să mă auziți. Deci să mă auziți voi pe mine. Asta deci. Mamă, și el altă ori. Deci n-am râs. E amuzant. Ok, tare. Uai, ce-am vrut în vezi. Ce dumneavoastră? Chiar a fost stai să mai dăm o dată, văzi, că asta chiar a fost amuzantă. Deci, în fine, lasă, hai din mai departe. Stop. Am râs la piept că nu în cadru gura voastră. Ok, stai că eu fac să-ți contest pentru ca să fac ceva de treaba.
Cred că o să punem stop aici. Bă, fraților, sper că v-a plăcut acest video clip. Este extenuat, am stat o oră să filmez acest video clip. Am postat doar un alt am văzut că durează următorul 10 minute. Dar a fost foarte greu că trebuie să merg până în oraș. De asta am stat așa de târziu. Pentru că durează o secundă, dar e foarte obositor. Deci, da. Ce vreau să vă spun este să dați un buton de like, să subscribe și ce să zic, mai scurt ca Garena Free Fire. Dar pentru voi o să vă las un videoclip, nu copiat, nu nimic, o să vă las un videoclip de la Silent, dar nu vreau să vă spun să-mi spuneți că eu l-am copiat, ok? Fără hate. O să mai mult. Da? Ok. Îmi cer scuze dacă l-ați mai văzut. Nu-i treaba mea. Clar, men enorm dums. Astăzi ne jucăm Minecraft, dar este real? Stai, ce? Cum adică real? Oameni buni, dacă vă întrebați cum funcționează chestia asta și cum ar putea să fie Minecraft-ul ca viața reală, ei bine, dați-mi 2 secunde să vă explic. Pe scurt, Savantul, personajul ăla pe care nimeni nu-l suportă, a venit astăzi la mine și la Andrei 2010 și ne-a propus o chestie. Și practic ne-a dus un portal în care dacă intrăm, Minecraft-ul se transformă din Minecraft normal în Minecraft real. Și ce credeți? Am intrat în portal și efectiv a fost o mega nebunie, așa că oameni buni, dacă vreți să vedeți cum și acest videoclip și dacă mai vreți să de genul cu Minecraft realist, nu uitați, dați un mare like la acest videoclip, un subscribe, un clopoțel să rămâneți până la capăt și tot ce pot să vă spun este că a fost o mare nebunie. Hai să trecem la clip. Băi Andrei, sincer să fiu cu tine. Încerc scuze pentru deranjările, dar nu mai pot să filmez, trebuie să mă pus și auzi de celor aici silent care ții pentru mărit. Hai, păcat, una cu alta, apa.